Salutare tuturor, numele meu este Luci și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Dragilor, astăzi am să mă antrenez și am să mănânc precum prietena mea. Sper totuși să nu profite de asta și să nu o ducă într-un cheat day. Zic să nu mai stăm la discuții și să nu pierdem vremea. Haide să-i dăm drumul. A, da, și să nu uităm cea mai importantă masă a zilei pentru ea, micul dejun. Foarte hrănitor. Ne vedem la sală, pa, pa! Ce mâncăm? Asta mă împarte cu... Ce fric și foame? Da. Cafeaua pe care mi-ai dat-o de dimineață n-a fost cea mai bună. Shawarma mâncăm. Mâncăm shawarma? Da. Deci facem cheat day până la urmă? Da. Da. Ca în fiecare zi. Nu e în fiecare zi. Pentru tine. Pentru tine, da. Pentru mine, nu. Da. Și știam ce o să se întâmple dacă mă hotără să mănânc aia. Mâncăm shawarma, desigur. Nu cea mai hrănitoare masă, dar să sperăm că o să ne ține de foame pentru că ea mai are o singură masă, pe lângă cafea și shawarma. Deci vă dați seama ce o să se întâmple cu mine astăzi. O să mor efectiv de foame. Ne vedem după. Și, dragilor, revenim cu ultima masă. Mi-a fost foame toată ziua. În continuare o să-mi fie foame până mâine dimineață. Din păcate nu am ce să fac. Am ales probabil cea mai mică porție de noodles. O dăm gata și pe asta și revenim după. Și, dragilor, am revenit după câteva ore. În momentul de față mi este foarte foame. Din păcate acesta este un videoclip mai scurt pentru că prietena mea nu are chiar atât de multe mese și nici nu are un antrenament chiar atât de complicat. Ea de obicei stă mult mai puțin decât stau eu la sală și probabil vă întrebați cum reușește ea să mănânce chiar atât de multe prostii și să se mențină. Păi, haideți să vă explic. Aveți caloriile de la prima masă aici, caloriile de la a doua masă aici și caloriile totale chiar aici, plus un screenshot din aplicație. Am să vă las pe voi să trageți concluzia, iar dacă nu reușiți, vă explic eu, mănâncă foarte puțin. Pe lângă faptul că are un metabolism bun, este și o persoană destul de activă în viața de zi cu zi. Și cam atât am avut pregătit pentru astăzi. Eu vă mulțumesc că ați fost alături. Nu uitați să vă abonați, să lăsați un like dacă v-a plăcut, un dislike dacă nu v-a plăcut, un comentariu aici jos cu ce ați mai vrea să vedeți, un share de ce nu. Eu v-am pupat, ne vedem data viitoare. Pa, pa!